În devenire. Te-ai apucat să spui ceva? Da, și cu asta, cu unde mergem. Deci atunci prima oară mergem la tine și după la mine. Dar trebuie o zi, deci nu stăm la tine. După aia mergem la mine și după aia vedem peste tot. Putem să mai mergem, dar... Cum? Fac 6 ore, 8 ore pe drum până acolo? Păi și... Stau o zi și plec? Păi deci după aia ne putem să ne întoarcem, asta zic. Dar ce are? Dacă colindăm. Nu zic să nu colindăm. Dar stau mai mult pe drum decât să stau o leacă acasă. Păi și ce dacă stăm pe drum, că oricum suntem noi doi. Stăm noi doi, ce dacă? Putem să mergem cu trenul, doar că mie nu prea-mi place cu trenul. Mă, inima mea, eu trebuie să-mi văd câinii. 2 zile. O zi când venim, dormim. Și 2 zile. După la Botoșan. O zi. Că la Botoșan faci repede. Mie de timp mai încolo. Uite ciocolată. Deci vezi că ai zis, da? Ce? 2 zile. Da, Și la Timișoara mă ferești. Vezi? Uite ce urmă a lăsat avionul. Lasă-ți vrăjeala. Tot 2 zile. Da? Da, nu mă fac, nici dacă spun că mă fac. Da, nu știu unde să stăm. Unde vrei să stăm? Să vezi că n-ai mai multe locuri de unde alege. Ție ți-ar place? Oriunde dacă sunt cu tine, ce mai mă interesează unde stăm. În Londra? Da, să nu, dar imediat, bam, bam, Marina și cu Mihai ne rezolvă ce vrem noi. Doar că, na, tu te-ai angajat în Londra. Că eu și când am fost în Londra eram tot de pe bani lucrat. Asta e greu să fac ceva. Ți-am spus, te învăț și pe tine cu astea, cu tranzacționezi, cu Poate fac mai mult decât atât. Da, poți să faci.